Salutare tuturor, eu sunt Alex și vreau să vă spun că o să filmez și Clash of Clans de acum. Am mai jucat eu off camera ca să... nu vă plictisesc cu începutul, cred că toți îl știți. Și m-am decis să mă apuc de acum, am intrat și deja într-un clan. Nu sunt foarte profesional, adică să nu ziceți, ce bază de căcat are. Am apucat la altă ieri. Și da, deja am TH4, am mult și cam mult. Și pentru că acesta e primul episod, m-am gândit să dau un atac din primul episod. Da. Cui să-i dăm? Lui ăsta? Hai bă, dă-i lui ăsta. Îi băgăm pe toți aici, asta e strategia noastră. Îi băgăm pe toți la un loc, chiar dacă dă cu mortarul, asta e viața. Uitați cât de bun sunt numai ei. Ia uite cum distruge tot. Așa? Dacă erau unii pe acolo, gata, distrugem și mortarul, pișăm așa pe el. Bă, pe canon! Ăștia-s proști. Retardați. Nu pot să cred că de... Scuzați-mă că se aude microfonul așa, dar asuflă în el. Da, să le luăm puțin mai departe de gură. Ăștia-s proști, după ce cau... Poate nu-mi faceți 300 o stea măcar. Nu-mi face. Și pierd 18 cupe! Haideți. Nu, că nu-mi fac, bă, dar frate, bă! Nu-mi fac. Na. Mai sunt 2. 1, 2, gata. Hai, bă, du-vă, mă, pișama și pe Clash of Clans. Cum trecu, mă, că m-am și enervat. Cerșește. Cerșește. Așa. Ia stai. Nu. Așa. Am de pe 10, da? Ia să bag mai de ăștia. Știu că e full, dar... Pe bune nu mai am elixir. Ba, mai am. Da. Trebuie să aștept o groază. De fapt, o groază o oră. Până atunci chiar nu știu ce să facem. Nu prea știu cum se filmează seria. Pentru că eu știu care retardatul și aștept să se facă. Și... Ia să întreb dacă e cineva. Între timp... Nu știu ce să... Hai, ne mai uităm pe aici. Știu că nu mi-am luat ăsta. Dar n-am bani. Așa. N-am nicio statuie, că nu prea-mi plac. Uite cât costă o statuie, un steag. Piși pe el. Da. Uitați cum lucrează. Cu fața aia lui. Ia uite, și ăștia. Așa, colege. Chiar nu știu ce să fac. Da. Haideți că pun o pauză și revin când s-au făcut toți proști ăștia, ok? Toți ăștia, haideți că pun și revin. Da, și am revenit. Mi s-a făcut full. După o grămadă de timp am așteptat, deci nu vreau să turbez. Hai să mai punem. În timp ce dăm noi atacul. Ce mai facem? Dăm aici. Hai să vedem. Are mortal, asta nu-i de bine. Da, nu cu asta. Cu asta.
repede. Dăm astea. Am băgat și ăștia. Hai că e bine. Canonul e mort, putem să zicem. Și cât mortar scol. Bă, încă 13 mai ia. Ai, e pula mea. Ce drept mai faceți voi? Pula, ies. Sau de fapt mai dăm bani, deci mai stau puțin. Dar o să fie plictisitor pentru voi. Deci așa, o să pun o pauză și revin după ce am terminat. Da, și am revenit. Am stat mult. Deci... este căcat. N-am mai luat așa de căcat. Așa de căcat trecut. Așa de porcării. Să vedem dacă e cineva. Auzi că ne-a trimis aici un băiat. De fapt e un coleg. Da. Să-i cerem. Nu cred că. Este un coleg de la școală, dacă vreți să-i vedeți baza. Uite, o vede. Hai să-i dau vizie, fac camera, să vede. Uitați, dați cu voi, se face de H5. Vedeți ce are aici. Așa. Vedeți ce are. Eu mai am de scos. Vreau să mi se facă deodată. Să pot să... ăsta, cum se cheamă? Să-mi dau pe ăsta. Strung. De fapt, asta e. Așa. Și... uite. Nu mi ajunge, dar... o să mi ajunge. 2 și 2. Da. Noi vom încheia. What the fuck? Noi vom încheia aici acest episod.